cerul, căci în veci, căci în veac ține durerea lui. Strigaște bucurie către Domnul, toți locuitorii pământului. Slăviți Domnul cu bucurie, venind înainte lui cu strigăte de bucurie. Voi de-ar lăuda oameni pe Domnul pentru bunătatea lui și pentru minunile lui față de fiii oamenilor. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. Acesta veți fi îmbogățiți în toate privințele pentru orice dărnicie care prin noi va face să se aducă mulțumiri lui Dumnezeu. Cântați cu laude pe porțile lui, cântați cu cântări, cu cântări în curțile lui, lăudați și binecuvântați numele. În mijlocul lor se vor înălța mulțumiri și strigăte de bucurie. Îi vor înmulți și nu se vor împuțina, îi vor cinsti și nu vor fi disprețuiți. Amin. Și eu zis, mulțumim, Doamne Dumnezeule Atotputernice, care ești și care erai și care vii, că ai pus mâna pe puterea ta cea mare și ai început să împărățești. Domnul e tăria mea și scutul meu, în el mi se încrede inima și sunt ajutat, de aceea este plină de veselie inima și laud cu cântările mele. Lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, faceți cunoscut pentru popoare, faptele Lui înalte. Eu voi lăuda pe Domnul pentru dreptatea Lui și voi cânta numele Domnului, numele Celui Prea Înalt. Să aduci jertfă de mulțumire și să mănânci acolo și să te bucuri acolo înaintea Domnului Dumnezeului tău. Voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Lauda Lui va fi întotdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul lui Domnul, să asculte cei nenorociți și să se bucure. Înălțați pe Domnul împreună cu mine, să lăudăm cu toți numele Lui. Oh, ne lăuda oameni pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Să aducă jertfă de mulțumiri și să vestească lucrurile Lui cu strigăte de bucurie. Îți voi aduce o jertfă de mulțumire și voi chema numele Domnului, îmi voi împlini juruințele făcute Domnului în fața întregului Său popor. Să știți că Domnul este Dumnezeu. El ne-a făcut, a Lui suntem. Noi suntem poporul Lui și turma pășunii Lui. Toți în numele Lui. Cântați Domnului cu mulțumiri, lăudați pe Dumnezeu nostru cu harpa. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul să ne bucurăm și ne veselim în ea. Cea de suflare să laude pe Domnul.